Eu sunt Alexa și bine v-am găsit la un nou episod. Azi o să vă arăt o să vă arăt aplicația de îmbătrânire. Aging Boost se numește, dar se poate să și puteți scrie și aplicații de îmbătrânire și prima. Să vă arăt cum se folosește. Deci dați pe cameră sau puteți lua din galerie. Faceți o poză, dați pe camera aceasta. Ok, puteți să schimbați dacă vrei la etichet. Durează cam mult. Așa. Ați-mi frică că e prima dată când folosesc aplicația aceasta și vreau să știu cum se oprește. Să vă arăt această aplicație, nu o să dureze foarte mult, că tot ținem mai jos. Atât e mai bine. Puneți un picuț, că altfel o să fiți, așa puteți fi și mai bătrâni. Știți și aici, după aceasta, când dați de desubt, puteți să vă arată anii câți aveți. 2048. I-am făcut odată 2050. Vedeți? Bun. Și cam atât cu episodul de azi. Oh, da, am văzut, trebuie să face fața mai mare, puteți avea multe aplicații de acestea. Foarte multe, vă garantez. Bun. Să vedem cum se pune.